Pe un deal răsare luna ca o vatră de jăratic, rumenind străvechii codri și castelul singuratic și ale râurilor ape ce sclipesc fugind în ropot. De departe în văi coboară tânguiosul glas de clopot. Pe deasupra de prăpăstii sunt zidiri de cetățuie, acățat de pietre suri un voinic cu greu le suie, așezând genunchi și mână, când pe un colț, când pe alt colț, au ajuns să rupă gratii ruginite a unei bolți și pe-a degetelor vârfuri, în etacul tăinuit, intră unde zidul negru într-un arcan cremenit. Și prin flori între țesute, printre gratii, luna moale sfiicioasă și smerită și-au vărsat razele sale. Unde ajung, par văruite zid, podele ca de căridă, pe unde nu părea că umbra cu cărbune e zugrăvită. Iar de sus până-n podele, un păinjen prins de vrajă a țesut subțire pânză străvezie ca o mreajă. Tremurând, ea licorește și se pare a se rumpe, încărcată de o bură de un colb de pietre scumpe. După pânza de păinjen, doarme fata de împărat, înnecată de lumină, e întinsă în crivat. Al ei chip se zugrăvește plin și alb, cu ochiul măsuri prin ușoara învinețire a subților mătăsuri. Aici și colo, a ei haină s-a desprins din sponci și arată trupul alb în goliciunea-i, curăția ei de fată. Răsfiratul păr de aur peste perin se împrăștie, tâmpla bate liniștită ca umbră viorie și sprâncenile arcate fruntea albă i-o încheie, cu o singură trăsură măestrit le încondeie. Sub pleoapele închise, globii ochilor se bat. Brațul ei atârnă leneș peste marginea de pat. De-a vârstei căldură, fragii sânului se coc, a ei gură-i descleștată de-a suflării sale foc. Ea zâmbind își mișcă dulce ai buze mici, subțiri, iar pe patui și la capui presurați strandafiri. Iar voinicul s-apropie și cu mâna sa îl rumpe pânza cea acoperită de un colp de pietre scumpe. A frumseții haruri goale ce simțirile adapă, încăperile gândirii mai nu pot să le încapă. El în brațe prinde fata, peste față îi se înclină, pune gura lui fierbinte pe ai buze ce suspină și inelul scump îl scoate de pe degetul cel mic. Și apoi pleacă iar în lume năzdrăvanul cel voinic. Ea a doua zi se miră cum de firele sunt rupte și în oglinda ale ei buze vede vinete și subte. Ea zâmbind și trist se uită, șopotește blând din gură: zburător cu negre plete, vin la noapte de mă fură. Fie cine cum e vrerea despre fete să aimă dăieș, dar ea seamănă celor îndrăgiți de singuri eiși. Și Narcis, văzându-și fața în oglinda sa izvorul, singur fuse îndrăgitul, singur el îndrăgitorul. Și de s-ar putea pe dânsa cineva ca să o prindă, când cu ochii mari, sălbatici, se privește în oglindă, subțindu-și gura mică și chemându-se pe nume și fiindu-și și e dragă cum nu este nimeni în lume, atunci el cu o privire în nălucirea iar descoasă, cum că ea, frumoasa fată, a ghicit că e frumoasă. Idol tu, răpire minții, cu ochi mari și părul des, pentru o inimă fecioară mândru idol ți-ai ales. Ce șoptește ea în taină când privește cu mirare al echip gingaș și tânăr de la cap până la picioare? Vis frumos a avut am noaptea, a venit un zburător și strângându-l tare în brațe era mai ca să-l omor. Și de aceea, când mă caut în păritele de oglinzi, singurică în cămăruță brațe albe i-o întins și mă îmbrac în părul galben ca un strai ușor țesut,
și zărind rotundul-mi umăr, maică-mi vine să-l sărut. Și atunci de sfiiciune mi-iese sângele în obraz. Cum nu vine zburătorul ca la pieptul lui să caz? Dacă boiul mi-l îmlădiu, dacă ochii mei îmi plac, e temeiul că acestea fericit pe el îl fac. Și mi-s dragă mie însămi, pentru că i-s dragă lui. Gură tu, învață minte, nu mă spune nimărui, nici chiar lui când vine noaptea lângă patul meu tiptil, doritor ca o femeie și viclean ca un copil. Astfel vine în toată noaptea zburător la al ei pat. Se trezi din somn deodată de sărutul-i fermecat. Și atunci, când spre ușă el se întoarce ca să fugă, ea l oprește în loc cu ochii și cu o mult smerită rugă. O rămâi la mine, tu cu vers duios de foc, zburător cu plete negre, umbră fără de noroc, și nu crede că în lume singurel și rătăcit nu-i găsi un suflet tânăr ce de tine-i îndrăgit. O, tu umbră pieritoare cu adâncii triștii ochi, dulci sochii umbrei tale nu le fie de ochi. El s-așează lângă dânsa și o prinde de mijloc. Ea șoptește vorbe arse de al buzelor ei foc. O, șoptește-mi, zice dânsul, tu cu ochii plini de res, dulci cuvinte neînțelese, însă pline de înțeles. Al vieții vis de aur ca un fulger, ca o clipă-i, și-l visez când cu a mea mână al tău braț rotund îl pipăi. Când pui capul tău pe pieptul-mi și bătăile-i numeri, când sărut cu împătimire ai tăi albi și netezi umeri, și când sorb al tău răsuflet în suflarea vieții mele, și când inima ne crește de un dor, de o dulce jele, când pierdut razi în fruntea de arzătorul meu obraz, părul tău bălai și moale de milești după grumaz, ochii tăi pe jumătate de închizi mi-ntinzi o gură, fericit mă simt atunci cu asupra de măsură. Tu nu vezi? Nu-ți aflu nume, limba în gură mi se leagă și nu pot să spun odată cât îmi ești de dragă. Ei șoptesc, multe și-ar spune și nu știu de unde să înceapă, căci pe rând și astupă gura când cu gura se adapă. Unul în brațele altuia tremurând-i se sărută, numai ochiul le vorbareți, iar limba lor e mută. Ea și acoperă cu mâna fața roșă de sfială, ochii în lacrimi și ascunde într-un păr ca de peteală. S-au făcut ca ceara albă fața roșă ca un măr și atâta de subțire să o tai cu un fir de păr. Și cosița ta bălai o aduni la ochi plângând, inimă fără de nădejde, suflete bătut de gând. Toată ziua la fereastră, suspinând, nu spui nimică, ridicând a tale gene, al tău suflet se ridică. Urmărind pe cerul limpezi cum plutește o ciocârlie, tu ai vrea să spui să ducă către dânsul o solie, dar ea zboară, tu cu ochiul plutitor și întunecos stai cu buze discleștate de un tremur dureros. Nu-ți mai scurge ochii tineri, dulcii cerului fiaștri, nu uita că în lacrimi este taina ochilor albaștri. Stele rare din tărie cad ca picuri de argint și seninul cer albastru mândru lacrimile îl prind. Dar dacă ar cădea toate, el rămâne trist și gol. N-ai putea să faci cu ochii înălțimilor ocol. Noaptea stelelor, a lunei, a oglinzilor de râu, nu-i ca noaptea cea mocnită și pustie din sicriu. Și din când în când vărsate, mândru lacrimile-ți șed, dar deseci întreg izvorul, atunci cum o să te văd? Prin ei curge rumenirea mândră ca de trandafiri și zăpada viorii din obrajii tăi subțiri. Apoi noaptea lor albastră, a lor dulce veșnicie,
ce ușor se mistuiește prin plânsorile pustie. Cine-i nerod să ardă în cărbuni smarandul rar și-a lui veșnică lucire să o strivească în zadar? Tu-ți arzi ochii și frumseța, dulce noaptea lor se stânge și nici știi ce pierde lumea. Nu mai plânge, nu mai plânge. O, tu crai cu barba în noduri, ca și câlții când nu-i perii. Tu în cap nu ai grăunțe, numai pleavă și puzderii. Bine-ți pare să fii singur, crai bătrân fără de minți, să oftezi după ta fată cu ciubucul între dinți, să te primbli și să numeri scânduri albe în cerdac. Mult bogat ai fost odată, mult rămas ai tu sărac. Alungat-o ai pe dânsa ca departe de părinți, în coliba împistrită ea să nască un pui de prinț. În zadar, ca să o mai cate, tu trimiți în lume crainic, nimeni n-afla locașul unde ea se ascunde tainic. Sură-i sara cea de toamnă, de pe lacuri apa sură înfunda mișcarea-i creață între stufla ezătură. Iar pădurea, lin suspină și prin frunzele uscate, rânduri trece un freamăt ce le scutură pe toate. De când codrul, dragul codru, troinindu-și frunza toată, își deschide a lui adâncuri, fața lunii să le bată, tristă-i firea, iar vântul sperios vocrangă farmă, singurate ce izvoare fac cu valurile larmă. Pe potica dinspre codri cine oare se coboară? Un voinic, cu ochi de vultur, lunga vale o măsoară. 7 ani de când plecat ai, zburător cu negre plete, și-ai uitat de soarta mândrei, iubitoarei tale fete. Și pe câmpul gol, el vede un copil umblând desculț și cercând ca să adune într-un cârd bobocii mulți. Bună vreme, măi băiete! Mulțumim, voinic străin. Cum te cheamă, măi copile? Ca pe tată meu, Călin. Mama îmi spune câteodată de o întreb, a cui-s, mamă? Zburătorul ți este tată și pe el Călin îl cheamă. Când l-aude, numai dânsul știa inima lui, căci copilul cu bobocii era chiar copilul lui. Atunci intră în colibă și pe capătul unei laiți lumina cu mucul negru într-un hârbu în roșopaiți. Se coceau pe vatra sură 2 turte în cenușă, un papuc e sub o grindă, iar altul după ușă. Hărâită, nodoroasă stă în colb râșnița veche, în cotlon torcea motanul, piptănându-și o ureche. Sub icoana afumată unui sfânt cu comănac, arde în candelul lumină cât un sâmbure de mac. Pe icoanei policioară, busuioc și mint uscată împlu casa întunecoasă de o mireasmă pipărată. Pe cuptorul uns cu humă și pe coșcovii păreți, zugrăvit au cu un cărbune copilașul cel isteț, purceluș cu coada sfredel și cu bețe în loc de labă, cum mai bine îi se șede unui purceluș de treabă. O beșică în loc de sticlă e întinsă în ferăstruie, printre care trece o dungă mohorâtă și gălbuie. Pe un pat de scânduri goale doarme tânăra nevastă, în mocnitul întuneric și cu fața spre fereastră. El s-așează lângă dânsa, fruntea ei o netezește, o dezmeardă cu durere, suspinând o drăgostește. Pleacă gura la urechii, blând pe nume el o cheamă. Ea ridică somnoroasă lunga genelor maramă. Spăriet la el se uită, îi se pare că visează. Ar zâmbi și nu se încrede, ar răcni și nu cutează. El din patul o ridică și pe pieptul lui și-o pune. Inima-i zvâcnește tare, viața-i parcă se răpune. Ea se uită, se tot uită, un cuvânt măcar nu spune, râde doar cu ochii în lacrimi, spăriată de o minune. Și apoi îi sucește părul pe alei deget alb subțire,
își ascunde fața roșă la lui piept duios de mire. El ștergarul îl desprinde și îl împinge lin la vale. Drept în creștet o sărută pe alei păr de aur moale și bărbia i-o ridică, s-uită în ochii plini de apă și pe rând și astupă gura când cu gura se adapă. De treci codrii de aramă, de departe vezi albind și auzi mândra glăsuire a pădurii de argint. Acolo, lângă izvoară, iarba pare de omăt, flori albastre tremurude în văzduhul tămâiet. Pare că și trunchii veșnici poartă suflete sub coajă, ce suspină printre ramuri coa glasului lor vrajă. Iar prin mândrul întuneric al pădurii de argint, vezi izvoare zdrumicate peste pietrele curind. Ele trec cu harnici unde și suspină în flori molatic, când coboară în ropot dulce prin tăpșanul prăvălatic. Ele sar în bulgări fluizi peste prundul din răstoace, în cuibar rotin de ape, peste care luna zace. Mii de fluturi mici albaștri, mii de roiuri de albine curg în râuri sclipitoare peste flori de miere pline, împlu aerul văratic de mireasmă și răcoare a popoarelor de muște, sărbători murmuitoare. Lângă lacul care în tremur somnoros și lin se bate, vezi o masă mare întinsă cu făclii prea luminate, căci din 4 părți a lumii împărați și împărătese au venit ca să serbeze nunta Ginga și Mirese. Feți frumoși cu păr de aur, zmei cu solzii de oțele, cititorii cei de zodii și șăgalnicul pe pele. Iată craiul, socru mare, rezemat în jilț cu spată, el pe capul poartă mitră și cu barba pieptănată. Țapăn, drept, cu schiptru în mână, șede în perene de puf și cu crengi îl apăr pajii de muscuțe și zăduf. Acum, iată că din codru și călin mirele iese, care ține în a lui mână mâna Ginga și Mirese. Îi foșnea uscat pe frunze poala lungă albii rochii, fața-i roșie ca mărul de norochii sumezi ochii. La pământ Maica ajunge a-lui păr de aur moale, care-i cade peste brațe, peste umerele goale. Astfel vine mlădioasă, trupul ei frumos îl poartă, flori albastre are în părui și o stea în frunte poartă. Socrul roagă în capul mesei să poftească să se pună nunul mare, mândrul soare și pe nună mândra lună. Și s-așează toți la masă, cum lisanii, cum lirangul. Lin vioarele răsună, iar cobza ține hangul. Dar ce zgomot se aude, bâzâit ca de albine? Toți se uită cu mirare și nu știu de unde vine, până văd păinjenișul între tufe ca un pod, peste care trece în zgomot o mulțime de norod. Trec furnici, ducând în gură de făină mari saci, ca să coacă pentru nuntă și plăcinte și colaci, și albinele aduc miere, aduc colb mărunt de aur, ca cercei din el să facă cariul, care-i meșter faur. Iată vine nunta întreagă, vornicel e un grierel, îi sar purici înainte cu potcoave de oțel, în veșmânt de catifele, un bondar rotund în pântec, somnoros pe nas ca popii, glăsuiește încet un cântec. O cojiță de alună trag locuste, podul scutur, cu musteața răsucită șede în ea un mire flutur. Fluturi mulți, de multe neamuri, vin în urma lui un lanț, toți cu inime ușoare, toți șăgalnici și berbanți. Vin țânțarii, lăutarii, gândăcei, cărăbușii, iar mireasa Viorică i aștepta în dărătul ușii. Și pe masa împărătească sare un greier, crainic sprinten, ridicat în 2 labe, s-a închinat bătând din pinten. El tușește, își încheie haina plină de șireturi. Să iertați, boieri, ca nunta, să o pornim și noi alături.